siguranță pe săptămâna viitoare, deci acum suntem în, da, pe 10 marți, seara, avem o întâlnire pe tema jertfa tinerilor din decembrie 1989, redescoperirea demnității neamului. În cadrul acestui eveniment, care se va organiza, va fi în Amfiteatrul Ioan Gheorghe-Coman, avem și o expoziție a doamnei Elena Murariu, Martirii Revoluției. Doamna Elena Murariu a avut deja o expoziție cu Martirii Neamului și a inclus, a îndrăznit să includă și pe tinerii jertfiți, a mers, a fotografiat 33, număr simbolic, 33 de chipuri la Cimitirul Eroilor. Deci vom avea această expoziție și vă invităm domnul Mircea Patru, care are drum la București, dar oricum domnul Mihai Gheorghiu nu știa asta, că a fost prezent acolo. Și încă sunteți viu. Și încă sunteți viu. Și chiar vă invităm. Vă invităm pentru că avem nevoie de mărturia celor care chiar au participat la această revoluție. Și, deci pe 10 marți avem această nu e comemorare, mai mult decât o comemorare, de a aduce prezență. Este expoziția, este, veți vedea, Elena Murariu a realizat și un film pe această temă. Deci, jertfa tinerilor din decembrie 1989, redescoperire a demnității neamului. Vă mulțumim mult pentru